Dragul meu Tyclock, astăzi este în sfârșit ziua în care vei învăța despre arta animată de pe planeta mea. Nu o să te mint, nici eu nu știu multe despre asta, asta fiind un alt motiv pentru care suntem buni prieteni. În orice caz, există un serial de animații foarte ciudat despre mine, cu care putem începe și unde poți vedea ce fel de desene vrei când vrei? Pe YouTube. You better get it with a money back guarantee. Ce crezi că faci, Tyclock? Vrei deja să schimbi videoul? Sau așa, Tyclock, doar pentru că nu poți vorbi, asta nu înseamnă că nu poți improvisa. Wow! Ah! Ok, se putea mai frumos, dar poftim telecomanda oricum. Nici măcar nu e frică dacă ia mâna. Nu știu de ce rămâne pe ea. Ha? Wow, dar ce mai grafic animată! Hai să vedem cine este autorul din spatele videoului. Andrei Hurea? Mai să fie, dar ce nume frumos! Hai să-i vedem unul dintre videoclipuri. Uh, Asta-i pentru mafioți și pentru șmecherii toți. Nicolae Puțca! ok, asta e cam prea ciudat chiar și pentru mine. Gata corecția de YouTube pe ziua de astăzi. Sper doar ca ciudățenia aceea să nu se extindă prea mult.